În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Dragii noștri telespectatori, preaibiți întru Hristos Domnul, frați și sorori creștine. Perioada Sfântului și Marelui Post. Timpul regăsirilor spirituale. Timpul liturgic, mântuitor și sfințitor de suflete. Am parcurs credincioșii ortodoxi primele 7 zile ale postului patruzecimii. Am participat la Pavecernița cea Mare, la canonul Sfântului Andrei Critean. Iar astăzi marcăm prima duminică a postului, numită a ortodoxiei, a triumfului dreptei credințe asupra tuturor falselor mărturisiri de credință. Această zi de prăznuire a Duminicii Ortodoxiei datează cu 11 martie anul 843. Mai întâi de toate ne aducem aminte că după ce biserica a ieșit din catacombe, fiind supusă persecuțiilor, dar văzându-se zorii păcii pentru biserică, s-a abătut un alt necaz asupra tinerii instituții divino-umane, asupra Bisericii lui Hristos. Învățăturile greșite, ereziile, pretinșii învățători ai credinței creștine formulau pseudo-învățături privind dumnezeiasca treime, dumnezeirea celei de-a doua persoane a dumnezeieștii treimi, a lui Dumnezeu Fiul, învățau poporul și strecurau în biserică învățături greșite despre dumnezeirea Duhului Sfânt, despre Maica Domnului, Născătoare de Dumnezeu, despre cinstirea sfintelor icoane, ale sfinților și alte false învățături care erau păgubitoare pentru sfânta credință și pentru ortodoxie, pentru creștinătate. Toate aceste învățături greșite, erezii, au fost combătute de către biserică la cele 7 sinoade ecumenice. Iată că după cel de-al 7-lea sinod ecumenic, în care s-a vorbit despre cinstirea sfintelor icoane, s-a combătut iconoclasmul, s-a dezvoltat în continuare această falsă învățătură a iconoclasmului. Și până la anul 843 se mai strecurau frecvent învățăturile potrivit cărora sfintele icoane nu se cade a fi cinstite. Împărăteasa Teodora a convocat acel sinod și s-a statornicit că sfintele icoane trebuie să fie cinstite potrivit învățăturii creștine, iar prima duminică Apostolului Mare să fie declarată Duminica Ortodoxiei, Duminica Triumfului Dreptei Credințe. Iconoclaștii susțineau că icoanele nu trebuie să fie cinstite întrucât s-ar încălca cea de-a doua poruncă a Decalogului, să nu-ți faci chip cioplit. Însă noi avem suficiente dovezi scripturistice privind cinstirea odoarelor bisericești ale icoanelor. Mai întâi de toate, în Cartea Facerii sau Geneza, chiar în capitolul 1, versetul 26, se spune
Dumnezească trăime, exclamă, să facem om după chipul și asemănarea noastră. Iar Marele Apostol Pavel, iar mai apoi și unii dumnezeiești părinți, spun că Iisus Hristos întrupat este icoana Tatălui. Noi îl reprezentăm iconografic, îi reprezentăm chipul Domnului nostru Iisus Hristos. Să revenim în perioada Vechiului Testament, atunci când Dumnezeu i-a poruncit lui Moise să construiască cortul mărturiei, i-a dat și recomandări, indicații cum să fie construit acesta, să fie Sfânta Sfintelor separată printr-o perdea de Sfânta. Iar pe această perdea să fie brodate chipuri de heruvimi și de serafimi. În Sfânta Sfintelor se păstra chivotul legii, iar în acesta se păstra mana cerească cu care a fost întreținut poporul în perioada robiei, în cei 40 de ani de robie egipteană. De asemenea, se păstra și tablele legii, se păstrau toiagul lui Aaron, care o drăslise. Și acestea erau venerate acolo în cortul mărturiei. Profetul și împăratul David a dorit cu tot din adinsul să construiască templul din Ierusalim, însă nu i-a fost lui îngăduit, ci Solomon a întreprins această magnifică lucrare. Și acel templu a fost construit la fel potrivit cortului mărturiei. Au fost preluate exemple din construcția cortului mărturiei. Și acolo erau așezate cu cinste obiectele pentru venerare. Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, cel care a fost medic de formație și autor al cele de-a treilea Evanghelii, a zugrăvit prima icoană a Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. În continuare, cronologic, de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, în secolul II creștin, deja avem mărturii prin anii 150-170, picturile murale în interiorul catacombelor, bisericilor de catacombe, din Roma și Alexandria, Egiptului. Ne aducem aminte de catacomba cu picturi murale ale lui Acvila și Priscila. Noi cinstim pe sfinții care sunt reprezentați pe sfintele icoane. Sfântul Ioan Damaschin spune că noi nu cinstim materia, ci pe cel care este reprezentat pe această materie. Este o duminică specială a ortodoxiei și a ortopraxiei, când noi unim dreapta mărturisire cu lucrarea noastră creștin-bisericească. Or, mărturisirea credinței trebuie să fie însoțită și de faptele cele curate și bune. În această duminică deosebită există tradiția ca în unele localități credincioșii să iasă cu sfintele icoane, să facă înconjurul bisericii și să-L mărturisească pe Dumnezeu cel întreime lăudat, să-I cinstească pe sfinți și să-I roage pe aceștia ca să mijlocească în fața lui Dumnezeu pentru a noastră mântuire și pentru sporirea lucrării noastre duhovnicești, tocmai în perioada Postului Mare. Amin.